Salutare toată lumea, adică salutare lumea, eu sunt Cosmin. Vreau să vă spun, bine, n-am mai făcut nimic din seria asta, adică n-am avut ce să mai fac. Bun, ok, bine. Mi-am luat skin, iar și cred că o să-l folosesc acesta de acum înainte. Stai să mă cum se cheamă. Uite, uitați-vă, Cosminel 41. Bun. Acest episod nu va fi cine știe ce, am zis că mă mudam mai se pare că după cum se vede să vină noapte. Cosmine 41, nu mă cheamă Cosmin. Aș fi vrut să găsesc nume mai bun, dar că n-am găsit alt nume. Bun. Așa. Cine am făcut din alea? Să e timpul să trece. E undeva? Ah. Acolo în față. Fier, dă-te să-i fiță. Între serii, aici va fi ultima dată când mă joc aici. După aceea, mă voi muta, până ce mă fi cam răgușit. Am văzut ăla care a făcut din show obișnuit cu Bandicam. Nu știu, cine v-a putut în aiba? Mă rătăcii, mamă rătăcii. Unde să-i fac și să-mi bă, postulenți, militari, așa. Între serii, de asta nici prea am făcut multe aici. Bun, să facem... Deci, cum spuneam, între serii o să mă mut. Deci, înțelegeți? Sunt răcit. Adică tușe nu tușeam. Nu contează. Mi-a dat un copil în YouTube, nu știu dacă știți, să vă apară într-o serie cu el. Dar l-am întrebat cu ce program filmează. Știți? Și da, asta era, să spun, ce program filmează el. Vreau și să spun cu ce program filmează. Știți? Sper că văd fier aici. Yeee! Yeee! Ce nașpa e că nu m-a spawnat în combină. Să ignorați zgomotul de afară. Așa, hai să mai fac puțin de... Bun, vă fi acolo. Atunci... Și gold. Cred că între serii înainte să mă mai aflu câteva bucăți. Puteți hai să se pun. Că ți de mai tare zgomotul o să dau pe pom. Ok? Bine. Mamă, deci eu am și nici nu... ce mă scap pe mine asta. Nu mi-am ca este cu bun. Deci skin-ul ăsta să-l folosesc și de Dark Blade o să-l folosesc de nou pe serverul ăsta de Survival Games de Dark Blade. Apropo, o să primesc pe Survival Games. Era aici! Yeee! Dați-mă că se aude. O să dau acolo, scuzați-mă pentru icon. Dacă vine mai aproape de mine, pe mine stau aproape de mine să nu. De-abia realizările ăștia sunt un urmă cu realizările. 14. Și bă, acasă, bă, la noi. Of. What the fuck? Asta bine. Asta chiar a fost ciudat. Nu contează să se râmpesc. Rătăciri. Ba nu, am rătăcit, sunt mecheaș. Bă, să mai facem ea. Nu, când o să vină mașina de la bunici. Ca să fie mașina de bani, ca să facă de vară. E vară. Cam nu pot să fac. Deja a trecut o lună din vară. Ce îngrozitor. Bun. Stai cât am. Mă gândeam să fac un pichet de... Da,
cum spuneam, în acest episod, trebuie să vă spun toată mine o să încep. Așa, dacă se schimba cumva episodul, am început să fac mura de fier bun și să fac un pic. Ok, nu mai spun. Nu se mai aude, ce miracol! Yeee! Se pare că mă zic gol. Gol acolo. Și diamond-ul. Diamond-ul. Să iau un tres. De fapt, alea nu sunt diamond. Aș vrea eu să fie D-mă-D de la D-mă-D. Da, hei, am un nisipul, cum naiba? Cred că eu ăștia și încheiem episodul. Scuzați-mă că nu fie așa de mult, dar asta e soartă. Nu vreau să le pună greu pe YouTube, că ramidează cam greu, că eu am alt program care ramidează, nu e busy player-ul. E cam KM player, ceva de gen. Să-mi spuneți de ce ramidează așa de greu, poate din vina ălor. Și de asta fac mai mici. Și am făcut unul de 21 de minute și nici mi l-a pus. Un gol, yay! Gol de pickaxe. Hai să iau și eu diamond-urile, scuzați-mă pentru lag. Bă, da mă lași, du-te naiba și fier. Bă, cred că-ți place de mine, du-te naiba. Fricoși, doamne, ce sunt. Sunt șmecher, șmecher. Ei, bă, diamond-ul. Bă, mă lași și după ce încheiem episodul. Scuzați-mă. Le ziceți, nu știu, bă, da, nu știu cât ziceți. Bă, să folosim altceva. Versiunea cea grea. Vrei să cred gold e mai rău decât diamond-ul acum. Bă, redstone, dar nu iau între serii înainte să mă mut. Eu. Bă, ok, bun. Diamond-ul! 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 Poate să mă sap? Uite așa. Încă diamond-ul! 4. Da. Nu mi-a că am făcut diamond-uri. Bun. Mergem și încheiem episodul. Cât am spart, du-te naiba, ieși acasă. Cred că o să spawneze mobi, nu știu să știu. M-am pierdut de casă. O să se mai întâmplă. Bun. Așa, deci. Așa, pam, încă 8 de ăsta. Rămâne până aici. Stați puțin să mai iau și cu ăsta. Golul deocamdată îl țin aici. Bun. Ce m-am de făcut ăștia? Că altceva. Bun? E bine? Ok. Yeah. Haideți să ne facem toată armura. Scuzați-mă pentru lag. Între serii înainte să plec, cred că o să mai iau iar diamond-ul pe găsit doar 4. Doar atâtea diamond-uri și mai văd 6 fier. Dați doar 4. Pare pot să fac o sabie. Bun. Cred că aici încheiem și episodul. Vă urez toate cele bune. Nu uitați de like, un share, subscribe. Eu am fost Cosmin și până data viitoare, numai bine. La revedere!